Bună tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi o să vă arăt machiajele mele. Bun, să începem. Nu uitați să dați un like și subscribe. Bun, să începem. O să începem cu acest lip care de la Essence. E foarte bun, mi-e place. O să începem cu... După aia avem acest lip oil. Nuanța 03. E rar ăstea, lipoiurile astea. După aia avem acest hardcore. Nuanța 02 cu căpșune. După aia avem acest Juicy Melon, care l-am găsit efectiv random pe acolo, prin DM. După aia avem acest mascara de la Essence. Ăsta e foarte bun, îmi place. Vi-l recomand și ăsta vi-l recomand. Sunt chiar bune ăstea ce vi-l arăt eu. După aia avem acest strugurel în formă de Fanta cu căpșuni. Stai să vă arăt cum arată. Dacă sunteți curioși, așa arată. Miroase foarte bine capșunile alea. Încă și acum am vine mirosul. Deci așa arată. Tot din DM l-am luat și pe ăsta. După aia avem acest burețel cu care luăm din pudră și din pudra de fixare și punem pe față. Tot de la DM. După aia am acest mascara albastru de la Essence. E chiar albastru. Nu scrie nuanța. Da, e superb. Îmi place. După aia avem această pudră de fixare de la Essence, care e foarte bună și ea. Nu? După aia avem acest blush de la Essence. Numai de la Essence îmi iau câteodată. Bine, am și de la Catrice și așa. După aia mai avem cu un hardcore cu afine. Nuanța 06. Alt hardcore cu cireșe. Stați puțin. Nuanța 01, nu prea se vede. După aia avem acest lip oil de la Catrice. E superb ăsta, chiar îmi place. Ăsta pe roșu l-am luat. După aia mai avem încă un lip oil de la Essence, nuanța 05. După aia avem acest, nu știu cum se zice, lipstick, nu l-am de la Essence sau DM, e de la chinez. După aia avem tot de la chinezul acest lip oil cu Hello Kitty, care lasă o culoare roz, pot să zic. După aia avem acest Juicy Bomb, nuanța 106, îi cu mango. După aia avem acest Metal Glow, acest ruj mat nude, nu știu de unde e. După aia mai avem un nude, doar că pe roșu. După aia avem acest burețel roz de la DM. Acest concealer, vi-l recomand, e foarte bun. Acest concealer. După aia avem un eyeliner, tot de la Essence. Acest gloss, nuanța 8, din DM, l-am luat.
Și mai avem un creion galben, un eyeliner galben. Bun, sper că v-a plăcut și ne vedem data viitoare. Pa, pa!